Protejăm planeta încă de mici. Vă prezentăm cutia senzorială. Avem nevoie de o cutie de carton, o foarfecă, o șapcă, un burete, un măr, o lingură și o jucărie. Folosiți-vă creativitatea și căutați prin casă obiecte obișnuite sau neobișnuite. Trebuie doar să intre în cutie. Faceți o gaură în cutia de carton cât să intre mâna. Plasați pe rând lucrurile în cutie. Folosiți-vă simțul tactil pentru a ghici ce obiect este. Oare cine va ghici mai multe obiecte?